Sute de oameni participă la Chișinău la Marșul Memoriei. Manifestația este organizată de Formațiunea Victorie, în care fac parte mai multe partide proruse afiliate fugarului Ilan Șor, dar și Partidul Socialiștilor. Colegul nostru, Nicolae Boicu, se află în mulțime și ne spune dacă au fost înregistrate incidente. Nicolae, bună ziua, te ascultăm! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Zeci de oameni continuă să vină și la această oră aici, la Complexul Memorial Eternitate. Sunt, de fapt, simpli cetățeni chișinăuieni care ne-au comunicat că au decis să vină aici la Complexul Memorial Eternitate pentru a depune flori în memoria victimelor celui de-al doilea război mondial. Ne-au mai spus mulți că au rude care au decedat în confruntarea sângeroasă din perioada celui de-al doilea război mondial, iar astăzi au decis să sărbătorească pacea și bunăstarea în Republica Moldova. Aici, la Complexul Memorial Eternitate, au rămas însă mai mulți participanți la așa zisul Marș al Victoriei, care s-a desfășurat între ora 10 și 11 pe străzile din Chișinău și la care au participat mai mulți reprezentanți ai partidelor proruse din Republica Moldova. Acești sunt mulți care mai rămân îmbrăcați în uniforme militare sovietice. Partea bună însă că nu mai răsună cântece de propagandă rusește aici în scoarul Complexului Memorial Eternitate. Este organizat un concert cu genericul Împreună pentru Pace. Acest concert este organizat de primăria municipiului Chișinău. Răsună preponderent cântece românești în care este promovată pacea. Până la această oră nu s-au înregistrat careva incidente, iar securitatea și ordinea publică de aici, la Complexul Memorial Eternitate, este asigurată de zeci de polițiști. Acestea au fost toate informațiile. La revedere!